Salut și bine v-am găsit la un nou episod din Lucas World. Am făcut foarte multe chestii off camera, am citat niște cărți, am găsit un templu cu looting 1 și power 3. Da, și vreau să vă arăt ceva. Da, uitați-vă ce frumos. Ce frumos. Vine să te mănânc. Că super. Aici avem cele importante. Lapis lazuli. Îl luăm. Ăsta să-l luăm. Vreau să-mi fac chestii de diamant. Arme de diamant. Închantate. O să am un topor. Și de asta. Hai că bine. Stai să-mi pun... nu mai rămas 5 diamante. Cred că-mi fac tapucei de diamond. Uite, aici mi-am făcut diamond table-ul și anvil-ul. Aici, nu, fire aspectul, cum posabil. Looting-ul 4. Am ceva cu fire aspectul. Dacă am uitat cu asta. Am breaking. Eu câteodată cred că ultimele sunt cele mai importante. Stai, am văzut o oaie aici. Oare dacă colorez o oaie, uite, stai mă, bun, și omor. Câte de-astea am dat? Jack mânială. Tu ce vrei? Ce vrei? Ha? No. Ți-a dat un mare, no. Da. Nu vine să cred că între primul episod și al doilea, adică al doilea ăsta, am găsit 11 diamante sau 13, cât erau, nu știu. Uite, am armură de aer. Păi. Gata, așa. Cred că o să mă duc să-mi pun enchant și pe armură. Sper să mai am level. Nu să-mi dau și diamantele alea. Să-mi fac papucei de diamant. Pot să-mi fac cască sau papucei. M-am gândit și hai să-mi fac casă. Nu mai am niciun diamant. Da, mai fac eu. Am noroc. Stai să-mi dau. Aqua Infinity. Hai, Aqua. Am breaking. Nu mai am level. Trebuie să-mi... Deci la plavurile mele. Mă duc să spargă. N-am târnăcop la mine. Mereu o să-mi ținut târnăcop la mine.
Nu să notez asta. Asta. Și ce mai ziceam? Lapis lazuli. Am făcut și 2 golden apple-uri în caz că nu ați văzut. Păi da, mă simt așa de bine, norocos. Hai, peșteră, nu mă mai băga tu pe unde vrei tu. Bă, da. Dă-mi și tu un pic de căl. Mamă, cât să e aici. Mamă, mor. Nu, sigur, da. Mai treabă. Să mai știu doar pe unde să ajung. Sper că pe aici. Oh, da. Hop, hop. Nu vreau să mai îmi rup gâtul. Mamă, îmi plăștea peste tot. Uite, totul mincea. În afară de panata la lor. Să nu credeți că am pus pe creativ sau pe ceva. Hai, bă, da. Bă, da. Când am fost în peștera asta, bă, da, era la cărbune. Bă, da, era. Bă! Bă, unde mergeam numai cărbune, vedeam. Și acum... Bă, hai, bă. Băi. Apoi nici... Băi, aleluia. Mai fac și o țârdele, bă. Dar și voi când vedeți videoclipul ăsta, este dimineață, dar eu îl filmez la 8. Da, și mai sunt unde filmam până acum. M-am dus la bunici. Bunica mea vrea să vă spună ceau. Cer saluta și ei. Așa este. Da, unde-i călul ăla? Cam atât cu acest episod. Mi-a fost Lucas, să vă abonați.